eu ca prezentator, trecem la secțiunea monolog și intră în scenă Vecheanu Ștefan Isia. Ștefan. Așa, de la București, cu monologul Rața. Și urmează... Contra. De ce este așa? Unele chestii sunt favorabile, altele nu merg cât te-ai dat peste cap. Prezența mea aici confirmă certitudinea că suntem cea mai mare, cea mai disperată și cea mai patetică națiune de ratați. Noi, humanoizmi. Eu simt vibrații puternice spirituale. Mă rog, cred că și voi le simțiți. Dar nu vreți să recunoașteți. Eu nu fac planuri. Ce trebuie săvârșit, ori potrivit, ori în avantajul meu, asupra ce sau a cui să cuget. Scriu tot ce-mi trece prin cap, pe un cartonaș. Pe urmă îl trag mai târziu și citesc ce am scris. Cărțile de joc și un marker. Suficient când sunt în impas. Dar eu știu, doar nebunii mai pot fi fericiți. Dar oameni buni, eu ce să mă fac dacă nu-s nebun? Ceilalți nu mă intersectez ca să-mi certifice ori să-mi infirme acest lucru. Cine să te însuflețească? Cine să te întărească? Cine să te compătimească? Cine să o facă? Cine să te mai scuze sau să te judece sau să te acuze în acest haos planetar? Pentru ce? Pentru glumițe și derapaje inofensive care nu ne fac rău decât nouă înșinor. Oricare dintre noi este prizonier, strâns înfășat într-o pânză nevăzută, dar dureroasă de păianjen a neputinței severe și amenințătoare. Dar ce? Mai pasă cuiva, de cineva, undeva, în general sau în special? Acum trag un cartonaș și citesc ce am scris. Rața. Exact, rața. R-A-Ț-A. Ce-o fi fost? Ce m-o fi inspirat? Nu știu, mi-o fi fost foame pentru, uite, mai jos am scris pensetă. Eu îmi blestem cu tuleiele astea de rațuri de gâscă. Dar un cuptor e ușor de găsit, ori de plămădit. Un amărât îl construiește din lut în tăpșan. Găseam eu vreun fomist să mă ajute. Rața. Ca animal de companie, noi. N-aș găsi leță, merge legănat încet. Are așa o privire ușor tâmpă, neimplicată. Sau poate înțeleaptă. Da, dar cui pasă? Uite, deja trag alt cartonaș. Dar, rața, adică stai puțin, de ce să, cum rămâne cu rața, de ce să las neterminat un gând, o năzuință sau cine știe, o trebuință? Rața, nu, imposibil. Pe cine să întreb? Eu nu comunic, eu nu părtășesc nimănui nimic. Ce sertar, un țepenit al creierului să mă pintesc sau să mă prostesc. Ce sertar? Adică ce sertar decât când iese, iasă nașpa, iese nașpa. Fie de aici de capul tău, fie de aici dintr-un grup, ai dat plit colectivității. Cu ce drept își înflic spurcăciunile de varani, colți și gheare ascuțite și o drăgite în sacul miez al sufletului. Invidie, promiscuitate, mediocritate, ipocrizie, ar mai fi și altele. Dar, mă ia vertijul.
Eu gândesc încet, rar, uneori nu e bine să gândești deloc. Pentru că nu există motive. Exact, nu există motive, există doar efecte. Efecte dureroase. Dezastroase. Aha, acum m-am prins. Eram în bărlogul meu subteran, dar într-o casă de pe Buzești, păcat, s-a dărâmat acea casă veche, năruită cu duhul ei cu tot. Șmecherii au ridicat o bunăciune modernă, sufocând atmosfera ce înmirezma. Acolo eram și eu, eram împăcat și liniștit, eu cu șobolanii mei, tronam deasupra unui munte de hârtii, peturi și pungi cu mâncare stricată și fecale. Dar nu mai e să fie. Mai am eu cotloanele mele nedezvăluite nimănui, pe care le-am scris pe un canețel, pe care după aia l-am îndrobat la rădăcina unui pom din delta Bucureștiului. Așa e când te confrunți cu fațete. Fațete neașteptate, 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 neașteptate ale realității! Atâta pagubă! Dar lumea este mare pentru un voinar ce nu mai are nimic de pierdut. Deși rața, adică cum rămâne cu rața asta? Adică ce caută rața asta în viața mea? Nu înțeleg ce ca... Aoleu. Acum am prins prima literă, este majusculă, înseamnă că este vorba despre numele ori porecla unui bărbat sau al unei femei. Dar care să fie acela sau aceea? Care să fie acela sau aceea? Adică să răspunde care să fie? S-a înseninat